Fiecare comună din Gorj va fi luată la puricat în perioada următoare de comisarii gărzii de mediu. Aceștia vor controla cât de curată este fiecare localitate din județ. Inspectorii spun că autoritățile locale nu iau niciun fel de măsură privind gestionarea gunoaielor aruncate de oameni și că în fiecare primăvară se confruntă cu aceeași problemă. În perioada următoare vom demara o acțiune de control la nivelul fiecarei unități administrative publice locale, pe linie de salubrizare, dat fiind faptul că constatările noastre arată că în multe din comune există un deficit în ceea ce privește gestiunea deșeurilor de la populație. Există multe deșeuri abandonate. Prin urmare, ne vom deplasa personal cu echipe de control la fiecare comună și vom dispune măsuri și acolo unde este cazul chiar sancțiuni contravenționale, pentru că nu este admis ca de fiecare an, în fiecare primăvară, să găsim situații care se repetă fără a fi luate niște mai mici măsuri de prevenire și de eliminare a acestui fenomen. De asemenea, reprezentanții gărzii de mediu vor verifica și dacă există contracte de salubrizare în fiecare comună. Autoritățile locale vor fi cele care vor suporta consecințele dacă vor fi descoperite nereguli. Amenzile pot ajunge până la 30.000 de lei. Cu siguranță primăriile vor fi cele care vor fi sancționate. Acestea vor riscă sancțiuni până la 30.000 de ron. Urmează să stabilim și programe de măsuri, astfel încât tot ceea ce înseamnă deșeu abandonat să fie ridicate. Verificăm și modul în care sunt încheiate contractele de salubrizare pe raza județului Gorj, astfel încât să avem o evidență clară a tot ceea ce înseamnă deșeu de la populație și traseul acestor deșeuri până la punctul de eliminare finală. Până la finele lunii aprilie, toate comunele din Gorj vor fi verificate.